Salutare, dragilor! Pentru cei care nu mă cunosc încă, eu sunt Mihaela, iar voi sunteți pe canalul La cererea voastră, astăzi am pregătit o rețetă de plăcintă cu mere, foarte gustoasă, cu un blat fraged și pufos. Iată ingredientele necesare. Pentru umplutură: aproximativ 1,3 kg de mere dulce acrișoare, zahăr după gust, 5 pliculețe de zahăr vanilat, scorțișoară măcinată după gust și 75 de grame de unt gras. Pentru blatul pufos: 5 ouă, 175 de grame de zahăr, 175 de grame unt gras, 175 de grame făină, 7-8 grame praf de copt și puțină sare. Mai întâi, dăm merele pe răzătoare. Trebuie să știți că pentru plăcintă, cele mai bune mere sunt cele acrișoare, gen Ionatan, Iona Gold, Ida Red. Merele Golden nu sunt cele mai potrivite. Eu le folosesc acum pentru că nu am găsit altceva la magazin. Le amestecăm cu zahăr. Punem mai întâi 3-4 linguri, adică doar suficient cât să scoatem sucul din mere, și completăm mai târziu dacă mai trebuie. Încingem o tigaie încăpătoare și topim untul în ea. Adăugăm merele rase. Le gătim până ce dispare tot sucul pe care l-au eliberat. Dacă nu evaporăm lichidul din ele, acesta se va absorbi în blat în timpul coacerii și îl va face cleios. Așa că le gătim cu răbdare, amestecând uneori până obținem o pulpă relativ uscată. La sfârșit, punem zahărul vanilat. Nu-l adăugăm de la început pentru că aroma de vanilie este volatilă și dispare la gătire. Dacă mai este nevoie, mai putem completa cu zahăr după gust, apoi adăugăm scorțișoară măcinată, tot după gust. Dăm deoparte. Ungem o tavă de 22 pe 30 de centimetri cu puțin unt moale. Folosesc, de fapt, puțin din untul pentru aluat. Apoi, preîncălzim cuptorul la 180 de grade Celsius. Pentru cuptorul electric, alegem un program care nu dă căldură de sus. Punem untul într-un recipient pretabil pentru încălzire și îl topim. Eu folosesc cuptorul cu microunde timp de 1 minut. Spargem ouăle într-un vas încăpător. Peste ele adăugăm tot zahărul odată. Mixăm la viteză mare până când amestecul devine foarte consistent și spumos. La mine asta a durat cam 5 minute. Adăugăm untul topit și mai amestecăm câteva secunde. Adăugăm toată făina, praful de copt și sarea. Mixăm până când totul este omogen și bine încorporat, ceea ce nu ar trebui să dureze mai mult de 30 de secunde. Nu trebuie să exagerăm cu mixatul acum, deoarece vom lega glutenul din făină și blatul nu va mai fi fraged. Punem cam 40% din aluatul obținut în tavă. Asta înseamnă cam 300 de grame. Îl întindem. Întotdeauna trebuie să păstrăm mai mult aluat pentru partea de sus a prăjiturii, pentru că, în caz contrar, acea parte iese mai subțire, nu știu de ce. Dăm la cuptor aproximativ 10 minute sau până ce blatul este copt pe 3 sferturi. Apoi îl scoatem, punem compoziția de mere, o întindem bine și acoperim cu restul de aluat. Dăm din nou la cuptor până ce plăcinta este rumenă și o scobitoare introdusă în centru este curată. Asta la mine a durat 20 de minute, dar desigur timpul poate varia puțin în funcție de cuptor. Lăsăm plăcinta să se răcească, apoi o putem porționa și servi.
Aceasta este una din rețetele mele favorite de plăcintă, datorită blatului fraged și pufos. Dacă vreți să încercați o altă rețetă deosebită, vă recomand și această prăjitură, care este de fapt o plăcintă de iaurt însiropată, cu aromă de portocală. Este gustoasă și răcuroasă. Vă las link pentru ea la sfârșit. Vă pup, dragilor! Numai bine!